Ce fughiță, mă? A? Ce a zis? Uite ce merge mâna aia. Ești în lateral. Cât ți-a dat nașul? Hai, vintilă, hai, tata, hai! Da, am pula mea. Aoleu! Uite și tu așa de lateral. Nicolai. Păi da, să vă filmez pe toți, nu? De... Care pulă, bănică? Filmează, vă dea material la oameni. Păi dacă vrea meseriașul cu aia, meseriașul mi-a cerut. Cameraman, ce? M-a pus cameraman, da. Iar arată lui nevastă să facă seara. Da. Se duce la soție de seară Florin și zice, uite femeie, cum n-am muncit, uite. Auzi, mere țară le dai lecții la educația. Dar fii atent, da. Vreau să trec dincolo. Uite, uite-te, uite-te cum îndreaptă cărămizile, uite. Uite Hop, meserii. și-ai de una, hop, și-ai de două. Uite Florine meserii. Vezi, mă? Uite. Gica, pune muzică, mă. La piciorul lui niciunul. Haideți, bă, că se întâlnește pe asta, bă. Vorbesc străine, că Ștefan e departe. Hai, bă, că la mine, bă, hai, bă. Gata. Hai la un metru. Dă-i, iarăși în mijloc. Ia asta. O vezi? Nu. Dă-i mici. Trebuie pe bandaje și atunci... Știu că e la fel ca la mine, dar... Nu vrea, te pomeni. Băi, mă. Bă, frate. Are un palet. 200 și nu știu cât. Bă, frate. Asta că a zis că ne aduce 3000 de cărămizi, 12 palete. Nu? Da, de-abia să filmează și cameraman, nu? Așa.